Așa cum v-am promis, revenim în această ediție cu noi informații despre ceea ce înseamnă structura, pregătirea, activitatea și misiunea specială a ofițerilor Serviciului de Analiză Comportamentală din cadrul Poliției Române. Aceștia întomesc rapoartele de evaluare a personalității criminale ori a comportamentului infracțional și sunt parte integrantă din echipa de investigare. Ce studii ar trebui să aibă o persoană pentru a putea să lucreze într-un domeniu ca acesta al dumneavoastră? Evident că psihologii trebuie să fie licențiați în psihologie, sociologul în sociologie și, de asemenea, între ei, de exemplu, sociologul, dacă o face un masterat în psihologie judiciară, este minunat. De asemenea, psihologii trebuie să învețe să se împrietenească cu medicina legală, cu codul de procedură, cu codul penal, iar judiciariștii, cei care vin cu background-ul de investigare a omorurilor, de asemenea trebuie și ei la rândul lor să facă pași în domeniul psihologiei, adică masterate probabil în psihologie judiciară, pentru a putea avea un tărâm comun de comunicare între membrii acestei echipe, așa cum am spus, de obicei trei, psiholog, sociolog și judiciarist se ocupă de instrumentarea din punct de vedere comportamental a unei cauze. Aveți mai multe specializări și experiența profesională mai vastă. Practic ați fost și psiholog, ați fost și negociator, acum vă ocupați de analiză comportamentală. Cam câte lucruri trebuie să cunoască un om care face această activitate de profiling? FBI-ul indica 24 de competențe pentru a fi un profiler nu de succes, pentru a avea tupeul să te apuci de profiling. Și aici vorbim despre cunoștințe solide. Deci tot ceea ce voi spune sunt cunoștințe solide, nu frunzăreală prin materie. Cunoștințe solide de criminologie, medicină legală a morții, medicină legală în general, sociologie, psihologia personalității, psihodiagnostic, psihologie proiectivă, muncă de detectivistică în înțelesul clasic al termenului, trebuie să visezi ce înseamnă cercetare la fața locului, abilitatea și aptitudinea de a citi, interpreta și corobora urme sau probe judiciare, abilități de a conduce o anchetă cu subiecții dificili sau cu subiecți rezistenți la anchetă sau cu subiecți care împiedică aflarea adevărului judiciar, medicină generală, psihofiziologie, chiar și chimie, chiar și biologie. În sociologie nu mai vorbesc, pentru că întotdeauna o faptă o interpretezi transcultural sau intracultural. La fiecare faptă se petrece într-un anumit areal geografic. Deseori utilizăm și cunoștințe de meteorologie. O să vă întrebați de ce, pentru că astea îți pot afecta și îți pot modifica locul faptei. Capacitatea de rezistență la efort, capacitatea de a rezista 5 ore, 9 ore sau 12 ore într-o anchetă, astfel încât să scoți la iveală acest adevăr judiciar. Multă răbdare. În fișa postului ar trebui să fie trecută încăpățânarea, un pic de agresivitate, pentru că asta îți permite să-ți atingi scopul, neîncrederea în tot ceea ce îți poate fi oferit, tăgăduiala permanentă, îndoiala permanentă și mai ales o perseverență dusă dincolo de limite. Noi pregătirea profesională am făcut-o rapid. Aici, în acest domeniu, trebuie să te miști foarte, foarte rapid și eficient, astfel încât să ajuți pe ceilalți, astfel încât să înțelegi tu ceea ce se întâmplă acolo, pentru că dacă considerăm că comportamentul uman este așa o chestiune de bagatelă și te-ai uitat la chipul unui om și doar pe baza vederii chipului lui face gata, tu ești infractor, în cap pe axa 3 din DSM, din Diagnosticul Statistic al Sănătății Mentale, ești bolnav. Este o prostie asta. Și eu asist deseori la aroganțe de nepermis în acest domeniu al analizei comportamentale. Primul trebuie să fii foarte prudent și să fii foarte, foarte modest, dar la bază trebuie să ai acest eșafodaj al pregătirii continue. Altfel nu înțelegi nimic sau devii un diletant. Din punct de vedere uman, cam ce calități nu ar trebui să le lipsească? Trebuie să fie sociabil, pentru că munca în echipă este unul dintre marile secrete ale
serviciului nostru. Vă întreb pentru că nu este un domeniu ușor. Tot ceea ce vedeți dumneavoastră, munca pe care o desfășurați, oamenii pe care, cu ghilimele de rigoare, trebuie să-i citiți, cărora trebuie să le conturați un profil, îmi imaginez că nu este foarte ușor. Într-adevăr, nu este foarte ușor, dar problema la astfel de oameni, ai citit pe astfel de oameni, intervine, să spun, devine o greutate apăsătoare pentru noi când sunt cazuri foarte sensibile, pentru că suntem și noi oameni, sunt victime violate, sunt minori care au fost uciși în urma unor cazuri grave și atunci suntem cumva și noi atinși de gravitatea situației, dar avem resurse să trecem peste asta. Era cumva un citat care spunea că atunci când tu privești în adâncuri, în hău, și hăul privește cumva către tine și lasă cumva, poate lăsa cumva urme. Pasiunea pe care o ai pentru domeniu te ajută să înțelegi, te ajută să faci față acestui domeniu. Acum, dacă vorbim despre traumă, probabil că mulți dintre colegii mei sunt politraumatizați sau sunt potențial expuși traumelor. Depinde de implicarea emoțională a fiecăruia, depinde de măsura în care lași acel ecou afectiv să facă ravagii în tine. Însă, fără implicare emoțională nu poți înțelege nimic din ceea ce se întâmplă acolo. O atitudine distantă, o atitudine escatedra, să spun așa, o abordare didactică a unui dosar nu te conduce decât spre construirea unui raționament ipotetico-deductiv prin care să soluționezi cauza respectivă, dar nu vei înțelege niciodată motivațiile din spatele comportamentelor. Fie că vorbim despre comportamentul victimei, fie că vorbim despre comportamentul autorului. Trebuie să rezonezi și să-ți asumi lucrul acesta, că altfel n-ai cum să înțelegi. Cum reușiți să depășiți emoțional cazurile pe care le aveți de rezolvat? Pentru mine, pot să spun pentru mine, pentru că eu mă știu ce mai bine pe mine. Faptul că ajung acasă și am o familie extraordinară și cu care reușesc să împart tot ce este mai bun pe lumea asta, asta este modalitatea în care îmi reașez echilibrul, îmi restabilesc în orice. Familia. Deci asta este răspunsul meu. Cândva, la începuturile carierei mele, acum vreo 25 de ani, un mare judiciarist mi-a spus, zice, nu vei putea rămâne la judiciar dacă nu ai o familie care să-ți fie alături. Atunci, la momentul ăla, n-am înțeles la ce se referea omul respectiv. Ulterior am aflat lucrul ăsta, că dacă familia ți este aproape, poți trece peste orice. Respectând principiul dominoului, orice anchetă criminalistică este realizată de o echipă specializată, compusă din experți din mai multe domenii în funcție de caz. Profilerii sunt parte importantă din piesele dominoului ce alcătuiesc întregul, iar raportul adus de fiecare specialist duce la finalizarea anchetei ce este definită individual în funcție de complexitate. Cum vă privesc colegii cu care aveți ocazia să lucrați împreună la rezolvarea cazurilor grave despre care vorbeați? Ne asaltează, adică ne solicită sprijinul ori de câte ori ajung într-un impas momentan, impas care nu poate fi depășit decât prin aportul pe care ni-l aducem noi. Pentru că noi nu suntem decât un sprijin față de inspectoratele județene de poliție, respectiv un sprijin pentru parchet. Și atunci, dacă dai măsura calității tale, dacă le oferi acea piesă care lipsea din acest ansamblu caleidoscopic al înțelegerii faptei penale, evident că ei sunt mulțumiți și te vor mai căuta, te vor mai solicita. Adică actualmente suntem copleșiți realmente de multitudinea de solicitări, ceea ce este un lucru bun. Evident, asta crește încărcătura pe fiecare lucrător din cadrul Serviciului de Analiză Comportamentală. Aș vrea să ne vorbiți mai mult despre toți cei cu care colaborați în activitatea dumneavoastră profesională. Colaborăm extraordinar de mult cu medici legiști, pentru că uneori avem nevoie de a afla mai multe
amănunte sau mai multe detalii cu privire la constatările pe care dumnealor le-au făcut în rapoartele medico-legale. Colaborăm de asemenea și cu alte tipuri de experți în funcție de fiecare caz în parte. Dacă am avut un caz în care victima a dispărut și știam că acolo bănuța lui a fost incendiată. Au trebuit cumva obținute detalii sau informații specifice de la oameni care știau cercetarea incendiilor și a exploziilor. Deci întotdeauna este nevoie de ajutor. Acum nu vă dau un exemplu de la noi, ci vă dau exemplu de la trainerii noștri. De exemplu, în cazul unui bilet prin care se transmite o amenințare a cuiva, se apelează inclusiv la lingviști și la oameni care știu dialecte, care știu o grămadă de alte lucruri pentru a putea înțelege de ce acel mesaj a fost scris cum a fost scris, cu greșelile cu care au fost scrise sau fără greșeli. Întotdeauna e nevoie de o conlucrare cu specialiști, pentru că într-o astfel de structură de analiză comportamentală nu poți să ai specialiști din toate domeniile. Ar fi complicat. Ați fost priviți vreodată cu neîncredere, cu scepticism? Desigur. Este o atitudine umană normală, este firesc să te aștepți la asta și atunci trebuie să dai tot ce este mai bun din tine, astfel încât să dizolvi această neîncredere. Când ați simțit că, într-adevăr, munca dumneavoastră a făcut diferența și ați avut un impact asupra câștigării încrederii celor din jur? În primul rând, faptul că materialele pe care noi le punem la dispoziție și pe care le numim rapoarte de analiză comportamentală sunt cuprinse în rechizitoriu. Adică, organele de urmărire penală văd că ceea ce am scris acolo le este foarte util pentru a le susține demersul de aplicarea pedepsei cu închisorii acelui individ, pe de o parte. Mai departe, urmează un alt succes pe care îl așteptăm și asta depinde de rapiditatea sau, de complexitatea evaluării din partea instanțelor de judecată, în momentul în care aflăm că acei autori indicați, cercetați împreună, în cadrul echipei de investigații, ajung după gratie. Infracțiunea împotriva vieții, omorul, este, din punctul meu de vedere, infracțiunea supremă. Omul de pe stradă, omul de acasă, din fața televizorului, când află că s-a produs nu știu ce act de corupție sau nu știu ce furt, îl impresionează sau nu îl impresionează, dar când unui apropiat i-a fost luată viața, această infracțiune finală, nu mai poți, fără posibilitatea de a da timpul înapoi și a aduce înapoi omul la viață, este infracțiunea supremă și cred că lupta pentru a găsi autorul unei astfel de fapte este singura modalitate în care poți să aduci cât de cât o liniște sufletească celui care a pierdut pe cel apropiat. Cât de detaliat este acest profil pe care îl construiți dumneavoastră? Cam cât de mult poate să meargă în a citi comportamentul și profilul unui alt om? Cu cât este mai detaliat, cu atât este mai bine. Sunt situații în care nu poți îndrăzni să oferi mai multe detalii, pentru că dacă ai bun simț și o bună pregătire profesională, tot ceea ce propui tu ca sugestie de căutare trebuie să se bazeze pe probe judiciare și pe probe comportamentale. Ce înseamnă asta? Probele judiciare cred că știu toți ce înseamnă. Probele comportamentale sunt cele care îți indică că înainte de comiterea faptei viața lui s-a schimbat în anumite segmente, că în timpul comiterii faptei a făcut asta, dar a renunțat la asta și te întreb de ce. Iar post-delictum, după ce a plecat de la faptă, să presupunem că avem un autor necunoscut și trebuie să-i facem profilul psihologic al autorului necunoscut, iar după plecarea de la faptă, ceva din viața lui s-a schimbat. Și adunând și punând cap la cap aceste schimbări comportamentale, abia atunci ajungi la o tipologie a autorului, adică abia atunci poți aduce o bogăție de detalii care să folosească colegilor tăi în identificarea lui. Cele mai mari satisfacții pe care le aveți în munca dumneavoastră?
Cele mai mari satisfacții sunt acelea când constatăm că între profilele întocmite de colegii mei din serviciu și autorul efectiv identificat sunt foarte multe asemănări. Și atunci ne realizăm că am lucrat bine, că am gândit bine și asta este o satisfacție deosebită. De asemenea, când aflăm că autorii au fost prinși și scoși din societatea în care au făcut atât de mult rău. Vorbim despre comportamentele infractorilor și aș vrea să vă întreb din experiența dumneavoastră profesională, la ce concluzie ați ajuns? Cum apar aceste comportamente? Vin odată cu simplu fapt că ne naștem și le avem în noi? Apar în mod neașteptat pe parcursul vieții sau există niște cauze adiacente care pot provoca, nu știu, un om la un moment dat să devină criminal în serie, violator? La concluzii privind geneza comportamentului criminal, nu cred că am să ajung vreodată. Adică punct nu am să pun, virgulă da, sau puncte de suspensie. Pentru că fiecare faptă este unică. Chiar fiecare faptă comisă în serie de același autor are această caracteristică a unicității. Acum, disputa în ordinea științei internaționale a psihologiei și a științelor polițiene nu s-a încheiat. Se discută cam de 120 de ani încoace de impactul ereditate mediu educației. Se discută despre, avem și teoria atavismului genetic, că te naști cu o genă criminală. Actualmente epigenetica îți vorbește despre așa numita warrior gene, adică gena luptătorului, adică acea sămânță de răutate existentă în fiecare dintre noi. Mai există alte concepții care subliniază întâlnirea celor trei factori, și anume genetica, psihologia și situația. Iar propoziția ar fi următoarea. Genetica încarcă arma, psihologia bagă glonțul pe țeavă, iar situația apasă pe trăgaci. Adică cercetătorii încearcă să armonizeze aceste puncte de vedere, încearcă să nu le mai vadă polar că criminalitatea și violența excesivă provine eminamente din individ sau numai din societate. Încearcă să vadă lucrurile mai nuanțat și bine fac. Atâta timp cât fizica teoretică face asta și nu mai încearcă să găsească teoria ultimă explicativă a nașterii și evoluției Universului, de ce psihologia să nu facă același lucru? Ar trebui să o facă. Din nefericire, încă mai avem în jurul nostru oameni care se înfățișează cu această titulatură de proeminență a științei și care emit către public dogme și adevăruri ultime, ceea ce este de nedorit. În momentul în care te-ai pronunțat asupra comportamentului uman că geneza sa este de aici până aici, afirmând faptul că cunoști tu cu exactitate ceea ce este acest comportament uman, te-ai descalificat ca om de știință, din punctul meu de vedere. Se pot reabilita vreodată oamenii care ajung să comită infracțiuni foarte grave și mai ales în mod repetitiv? Așa cum am mai avut deseori discuții și intervenții, nu numai în spațiul public, dar și alături de colegii mei practicieni, am aproape certitudinea, v-am promis că nu pun punct, da? Și doar virgulă, că infractorii sexuali repetitivi și mai ales infractorii sexuali care își aleg victime copii nu se pot vindeca. Adică persistă întrebarea, oare cine îi vindecă? Îi vindecă pușcăria? Îi vindecă stabilimentul psihiatric? Sau aparțin ei psihiatriei extramuros, adică din afara zidurilor spitalului? Care afara zidurilor? Înăuntru sau afară? Nu știm, îi vindecă societatea, îi vindecă diferite organizații sau, nu știu, diferite orientări de sorginte religioasă. Nu știu să vă răspund cu certitudine și nici nu încerc să fac asta. Dar din punct de vedere practic și psihologic, toate dosarele în care am lucrat și toată literatura consultată din străinătate, pentru că noi nu prea avem ce trebuie în România, m-au condus la această opinie, deci o luăm ca opinie, nu ca certitudine, că infractorii sexuali au slabe șanse să redevină ceea ce ar însemna oameni normali sub criteriul normalității psihice. Ca să nu mai vorbim de faptul că normalitatea psihică are
peste 1200 de definiții. Adică este un concept relativ. Și atunci și certitudinile mele sunt relative. Profesional vorbind, care sunt cazurile care vă ridică cele mai multe provocări? Ne aruncăm în studierea fiecărui caz ca și cum ar fi acela cel mai important, pentru că de fiecare dată vrem să obținem ce este mai bun și să livrăm beneficiarilor noștri, organelor de urmărire penală, cei care, anchetatorii adevărați, cei care duc la bun sfârșit soluționarea unei cauze, vrem să fie, raportul nostru să fie un ajutor, un instrument care să-i ajute și să contribuie cât mai mult, dacă se poate, la soluționarea cauzei. Avem cauze în care au fost ajutoare din partea noastră semnificative. Avem oameni foarte buni. Avem oameni foarte buni despre care nu se vorbește. Avem în Institutul Național de Criminalistică, avem în Medicină Legală, avem la Inspectoratul Județean de Poliție. Sunt niște oameni geniali, în condițiile în care și fac această precizare cu toată răspunderea, în condițiile în care noi nu avem încă tehnologia pe care au celelalte state, dar suntem al naibii de inteligenți și de preocupați. Oamenii cu care am lucrat eu, ori fi și excepții, desigur, dar românii și investigatorii români îi consider peste media europeană de departe și o spun asta cu toată asumarea, pentru că am reușit să văd și alte practici europene și alte pattern-uri de gândire ale altor colegi. Nu le menționez că nu ar fi frumos, dar chiar avem o sămânță de inteligență și o resursă intelectuală fantastică, care este pusă la lucru. Și asta se vede și în rezultate. Poliția română are procent de identificare a autorilor în dosare de mare violență, atenție, de 98%, anul trecut a fost de 100%. Asta este o performanță extraordinară. Ofițerii Serviciului de Analiză Comportamentală din cadrul Poliției Române dezvoltă constant noi strategii în anchetele dosarelor complexe și nu numai, iar acumularea de cunoștințe noi teoretice și a experienței practice prin dezvoltarea cercetării proprii au menirea de a evidenția particularitățile performanței profesionale a investigatorilor din România.